Astăzi, doamnelor și domnilor, ne jucăm Carix Drift. Deci jocul ăsta e minunat, efectiv, e super tare jocul ăsta. Nu pot să cred cine a inventat jocul ăsta, a fost un geniu. După cum vedeți aici, de scenele astea minunate, am învățat și eu să dau drifturi cu acest BMW seria 2 roz, pentru că rozul ăsta se potrivește cel mai bine pe mașina asta, combinat cu fumul ăla albastru. Îi perfect, tată, e perfect. N-ai, bă, ce să-i ceri. N-ai ce să-i ceri la mașina asta, e super tare. Și după cum puteți vedea, am și învățat un pic. Într-adevăr, mă joc jocul ăsta de ceva timp. Cred că am deja... Hai să nu exagerez, am deja 3 zile de când mă joc, deci în 3 zile am învățat să fac chestiile astea. Recunosc, poate am ceva asisturi, poate nu am, chiar nu știu. Pe fundal puteți să mă auziți și pe mine cum cânt, da, de ce nu? Tădă. Deci, jocul e super tare, chiar recomand. Dacă îți place să te joci ceva cu drifturi, jocul ăsta e pentru tine. N-ai cum să nu-ți placă așa ceva. E ca și cum te duci într-un loc, într-un parc de distracții pentru oameni mari. Cam așa e situația. E super tare. Recomand tuturor și după cum se poate vedea, nu mai știu ce să zic. Deci vă las cu video. Aici deja am început cu altceva, am luat deja un BMW M4 pentru care am stat cam 40 de minute, doar că vă dați seama că nu vreau să vă țin 40 de minute să vedeți cum am dat fail de 50 de ori minim. Da, o să vă las un bonus cu câteva failuri ca să vedeți că jocul ăsta nu e neapărat ușor. Eu ce am învățat aici m-am chinuit foarte mult să învăț, dar se merită oricum. Doar că ce nu-mi place e că BMW-ul ăsta M4 e un pic cam greu de controlat, că după cum se vede nu dau drifturi la fel de bine cum dau cu M2-ul, de exemplu. Și nu înțeleg de ce, pentru că în teorie și din ce am văzut eu din videoclipurile alea muzicale de YouTube cu foarte mult bas, M4 face drifturi mult mai bune. Dar se pare că chestia asta se aplică doar la acele videouri, în realitate nu e deloc așa. Ori nu știu eu să dau drifturi cu BMW M4. Deci, în concluzie, dacă o să-mi iau vreodată BMW, o să-mi iau M2. Normal, că cine vrea o mașină cu care nu poate să dea drift, corect? Bine, glumesc. În realitate nu dăm drift decât pe un circuit autorizat. Oricum, mai mergeți ceva cu ăsta, nu poți să zici că nu, că uite-te un pic, adică mă duc un pic, mă duc bine rău, mă duc. Vezi că uite acum, ia uite, să vezi ce fac acum. Ia, nu mă fi atent. Pa, te-am emat, n-am făcut nimic. Am făcut-o de sânge aici. Cam aia am făcut. Eram sigur că o fac. Da, o repar, ia uite cum o repar. Fii atent ce o repar. Aici o repar, 100%. Da, finalul e bombă. Deci nu te aștepți la așa ceva. Deci finalul urmează acum și imediat o să vină în câteva secunde. Doar trebuie să mai stai un pic să aștepți. Și dacă tot ai stat până aici, te rog, apasă pe butonul ăla de like, că nu am niciun like la niciun video. Nu mi-apreciază nimeni munca și nu înțeleg de ce, pentru că eu chiar mă strădui să fac ceva. YouTube-ul ăsta românesc. Bine, glumesc. Iubita mea mi-apreciază toate videoclipurile. Cu ocazia asta îi spun acum: te iubesc, să știi că te iubesc, ești viața mea, te iubesc din tot sufletul. Sigur o să vadă videoclipul ăsta, pentru că ea îmi vede toate videoclipurile, ea mi-apreciază munca și... Deci, Doamne, cât apreciez persoana asta. Nu pot să cred, efectiv, e cea mai specială persoană pe care o am. Și
Fii atent, acum, 3, 2, 1, pa! Ia uite ce mă duc și mi-a luat zborul. M-a lăsat, pa!